În viață, adesea ne lăsăm distrasi de grijile superficiale și dorințele efemere, ignorând ceea ce contează cu adevărat. Această poveste zen-budistă explorează călătoria unui tânăr care descoperă adevărata valoare a vieții confruntându-se cu prioritățile sale și găsind un scop mai profund. Într-un mic sat din munți, trăia un tânăr pe nume Kenji, cunoscut pentru ambiția și dorința sa de succes. Încă din copilărie, Kenji a fost învățat să caute bogăție și putere ca fiind cheile unei vieți de succes. Își petrecea zilele muncind din greu pentru a acumula bunuri și statut, mereu în căutarea următoarei mari realizări. Kenji se dedica afacerilor sale cu fervoare, neglijând prietenii, familia și chiar momentele proprii de relaxare. Credea că, odată ce își va atinge obiectivele, va găsi adevărata fericire. Cu toate acestea, pe măsură ce aduna mai multă bogăție și putere, Kenji se simțea din ce în ce mai gol și nemulțumit. Căutarea constantă de mai mult îl făcea neliniștit și distant. Într-o zi, în timp ce era ocupat cu afacerile sale, Kenji a auzit de un călugăr înțelept care locuia într-un mănăstire din munți. Se spunea că acest călugăr avea o înțelegere profundă a vieții și putea oferi sfaturi valoroase. Curios și de iluzionat, Kenji a decis să viziteze mănăstirea, în speranța de a găsi răspunsuri pentru nemulțumirea sa. Ajuns la mănăstire, Kenji l-a găsit pe călugăr așezat liniștit sub un copac, meditând. Cu respect, Kenji s-a apropiat și și-a explicat căutarea succesului și fericirii. Călugărul a ascultat atent și, cu un zâmbet serafic, a spus: "Îți pierzi viața focalizându-te pe lucruri greșite. Adevărata valoare a vieții nu constă în acumularea de bogății sau statut, ci în găsirea păcii interioare și aprecierea a ceea ce contează cu adevărat." Călugărul l-a invitat pe Kenji să petreacă ceva timp în mănăstire pentru a învăța despre viața simplă și practica meditației. Deși reticent, dar hotărât să înțeleagă, Kenji a acceptat invitația. Pe parcursul șederii sale, Kenji a fost implicat în activități simple, cum ar fi îngrijirea grădinii, pregătirea meselor și meditația. La început, Kenji consideră aceste activități monotone și fără scop, dar, în timp, a început să observe pacea care izvoră din practica atenției și a simplității. A început să perceapă frumusețea în lucrurile mici, sunetul vântului în copaci, gustul alimentelor simple și plăcerea de a fi prezent în moment. Treptat, mintea sa a început să se calmeze și a simțit un profund sentiment de mulțumire pe care nu l-a experimentat niciodată înainte. După săptămâni de practică și introspecție, Kenji a avut o revelație în timpul unei sesiuni de meditație. A realizat că, în ciuda căutării sale neîncetate de succes și bogăție, a neglijat ceea ce aducea cu adevărat fericire și semnificație în viața sa. Kenji a înțeles că adevăratul scop nu se afla în posesiunile materiale, ci în capacitatea de a trăi cu recunoștință, simplitate și conexiune autentică cu ceilalți. Cu această nouă viziune, Kenji a decis să-și schimbe viața. A început să aplice principiile învățate în mănăstire, dedicând timp pentru a fi alături de familie, a ajuta pe cei nevoiași și a găsi bucurie în lucrurile simple. Căutarea sa de bogăție și putere a fost înlocuită de o nouă căutare a echilibrului și armoniei interioare. Kenji s-a întors în satul său cu o perspectivă transformată. Deși încă era implicat în afacerile sale, prioritățile sale se schimbaseră. Acum vedea succesul și bogăția sa ca instrumente pentru a contribui la binele altora, mai degrabă decât ca obiective în sine. Schimbarea în Kenji a fost remarcabilă pentru toți cei din jurul său. Era mai prezent, mai generos și, mai presus de toate, mai fericit. Exemplul său a inspirat pe alții să reflecteze asupra propriilor vieți și să caute un scop mai profund. Kenji a găsit adevărata fericire eliberându-se de legăturile ambiției necontrolate și concentrându-se pe lucrurile care contează cu adevărat. Adevărata valoare a vieții nu constă în acumularea de bogăție și statut, ci în găsirea păcii interioare și aprecierea lucrurilor simple și semnificative.
prin schimbarea focalizării de la dorințele superficiale la ceea ce contează cu adevărat, putem descoperi o fericire durabilă și o viață mai împlinită. Dacă ți-a plăcut această poveste, sunt sigur că te vei îndrăgosti de următorul videoclip pe care l-am pregătit cu atât de multă grijă. Fă click pe cardul de mai sus și descoperă un alt conținut fascinant. Ne vedem acolo!